Bă, ce s-au băgat, bă, au accelerat să fie ei acolo la mijloc. Da, bă, să mănânce Să ei dă tot ia peștele. înainte, bă, ai naibii. Să umfle mingea. Că bănuțele astea la ce-o pică? Nu, asta e Pescarilor. eu știu ce acolo. Un adăpost. Hai de mă. Uite, bă, casele lui Ponta, uite. Da. Au venit deja? Da. Ce repede au ajuns. Din Teleorman, da. Le-a adus apa aici. Hai să-l filmăm pe domnul Veselovski cum face baie. Să-ți fac un prim plan. Termopane, termopane, fă-te avocat sândele.